tuturor, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi facem un vlog care mie îmi place foarte mult și mă bucur nespus că am șansa asta să vă arăt vouă ce hăinuțe mi-am cumpărat eu în ultimul timp. O să începem așa foarte rapid pentru că am foarte multe lucruri de arătat și nu vreau să mă lungesc foarte mult. Aceasta este prima ținută și avem, i-am atașat, este o rochiță care i-am atașat o curea pentru a scoate în evidență talia. Nu este nici foarte scurtă, nici foarte lungă, e potrivită. Îmi place extrem de mult. Ea normal este oversize, deci largă, vine așa largă pe corp, dar datorită acestei centuri vine exact cum trebuie pentru corpul meu. Îmi place super mult și materialul și imprimeul. Îmi plac așa imprimeurile mai ciudățele și mai îmi place și culoarea asta. E absolut divin. În primul rând, după cum v-am arătat și acolo, am această rochiță care, bineînțeles că nu stă dreaptă. Căruia am atașat, după cum am spus și acolo, această centură. Puteți să o purtați. Eu în momentul ăsta o port fără centură și arată la fel de bine. Multe haine pe care le-am cumpărat de la Tecuci și din păcate nu cred că o să le găsiți pentru că nu o să le puteți găsi pentru că este un magazin care nu este cunoscut, unde merg eu de foarte mulți ani. Pentru că mi-a plăcut extrem de mult modelul, am zis să-mi iau și așa leopard. Tot așa vine la mâini, stilul ăsta și la fel se poartă cu maiuț, bustieră, cum vreți voi, pentru că nu are nasturi. După cum v-am arătat și acolo, nu o să mai repet vorba asta de 100 de ori, dar vedeți în clipurile alea pe care le-am filmat acolo cu hainele îmbrăcate. Am găsit câteva sacouri, astea 3. Ăsta. În continuare am să vă arăt și acest sacou. Nu băgați în seamă fusta, nu are treabă cu sacoul. El e așa, fără nasturi, dar se atașează. Se pune trebuie să puneți un maiuț, un tricouaș, o bustieră, ce aveți voi. Și este absolut super mortel. Îmi place mult la mâneci aici. Stați-mă un pic că le-am pus pe jos aici, că să le pun la spălat. Unde e și mama? Ăsta și ăsta. Am văzut sacourile astea 3 și am zis, Doamne, mi-a pus Dumnezeu mâna în cap. Sunt geniale. Puteți să le purtați în fel și fel de combinații, cu o grămadă de chestii. Am zis să-mi iau pe roz, pentru că îmi place mult să port roz. Am zis să-mi iau așa cu dungi, pentru că îmi place foarte mult cum stă și mi se pare că alungește așa într-un fel corpul. Și de aspectul ăla de elegant, de stilat. Să vă mai arăt și sacoul ăsta pe care sigur l-ați văzut pe Instagram. E exact același model, doar că este cu dungi. Și arată și are un material superb. E foarte drag. Leopardul iarăși îmi place mie cum îmi stă și îmi place cum mă simt eu așa cum mă îmbrac în leopardiță. Apoi costumele pe care vi le-am arătat. 2 costume am. Unul pe alb și unul... hai să nu mai arăt pantaloni, vă arăt doar bluzele. Și costumul ăsta probabil l-ați văzut deja, dar am zis să îl mai arăt o dată. Materialul este ceva deosebit. Avem și acest costum alb. Care sper să vă placă. Mie îmi place extrem de mult și cum îmi stă și materialul. Asta trebuie neapărat să-l bag la spălat pentru că l-ați văzut oricum deja în emisiune. Da, special nu l-am băgat la spălat ca să pot să
să vi le arăt, pentru că după cu siguranță se vor șifona, și să le vedeți cum sunt așa în stare brută. O să le bag după pe toate la spălat, inclusiv acest sacou. Asta e pe alb. Nu aveam niciun costum alb. Și ce am remarcat? Surprinzător. Le-am luat de la 2 magazine diferite. Sunt de la aceeași firmă. Doar că sunt de la magazine diferite. Și am zis, ok, hai să caut această firmă. Am căutat firma asta 9X pe internet. N-am găsit nimic. Nu știu de ce. Dar mi-ar plăcea nespus de mult să intru în magazinul ăla, având în vedere cât de frumoase sunt costumele astea. Și am pe roșu, pe albastru, pe verde, pe alb roz și pe ce culori? Pe gri și mai aveam ceva, am mai țin minte acum. Și 2 move, pe mov, lilaul ăla, da. Deci am 8 costume. Am început așa să am o isterie costumele, nu știu de ce. Îmi plac super mult și îmi place mie cum stă și mai trebuie să mai cumpăr măcar unul negru, vreau să-mi iau unul maro, să le am maro, un nude așa, să le pot eu combina fel și fel de chestii. Mai departe am de la Ania această ținută. Am primit și această salopetă și am zis să vă arăt. Este de la ania.ro. Sper că am închis la spate suficient. Și arată, na, ce să zic, că vă dați seama deja, îmi place mult. Și mai am pe o culoare, pe nude, doar că nu se vede foarte bine cu nuanța pielii mele. O salopetă, după cum o vedeți acolo în filmare, se vede mai bine. Le găsiți la Ania pe pagina ei, ania.ro, și au multe chestii. Plus încălțăminte, tricouri, salopete, o grămadă de chestii. Eu mai am și pe o altă culoare, după cum am zis, dar nu-mi place cum mă văd cu ea. Am făcut un live zilele trecute și, de fapt, ieri. Și ați văzut și voi acolo. Da, e ok, dar nu ceva ce aș putea neapărat pe stradă. Am zis să vă arăt și această cămășuță, dar trebuie călcată. Am legat-o undeva aici. Este nuanța Ciclam și are mânecuțele astea clopot, pe care, bineînțeles, trebuie să le calc. Arăta bine că l-am cumpărat-o, acum e cam. Doar că e altceva. Ceva ce nu am mai văzut în ultimul timp și plus această fustiță, care nu știu dacă se vede exact cum trebuie, dar o să vă arăt eu mai de aproape. În continuare am această fustă care, din păcate, pe cameră nu se vede așa cum este în realitate. Mi se pare mult mai frumoasă în realitate și plus că e plisată și îmi place că nu se șifonează și mi se pare foarte mișto modelul. Poate fi combinată cu o grămadă de chestii, cu topuri din astea albe, roz, albastre. Na, puteți să le combinați cum vreți voi. Eu am decis să o port cu ceva, un tricou alb și cu tenis și cred că arată... Da, chiar și cu tocuri merge foarte bine. Mai departe aveam această... Nu băgați în seamă maiuțul. Acești pantaloni largi sunt ceva de genul ăsta. Dar sunt foarte potriviți pentru vară. Sunt într-o nuanță de roz deschis, așa. Roz deschis, roz spre bombon. Ăsta e un top de la altceva, o să vă arăt imediat ce este. Dar îmi plac foarte mult că sunt vaporoși și merg combinați cu foarte multe chestii. Pantalonii ăștia vi-am arătat, nu mă dă pe spate neapărat modelul ăsta, pentru că da, pe cameră se vede altă culoare decât în realitate. Nu mă dă neapărat pe spate, dar trebuie să avem și în garderobă ceva de genul ăsta și cu siguranță o să-i port vara asta. Să vedem în ce combinații. Dacă fiind roz, tot așa, alb, negru, ce îmi vine mie în minte. Da, ce am remarcat eu că îmi stă foarte bine cu această culoare. Da,
Îmi place mult cumusă cu această culoare. Și piesa de rezistență, să-i zicem așa, această salopetă, pe care momentan nu o pot purta din cauza sânilor. Pentru că nu pot să-i așez cum vreau eu. Normal, așa ar trebui. Nu, dar nu îi pot eu așeza cum trebuie. Însă e ceva deosebit și abia aștept să o port. M-am arătat și piesa de rezistență, această salopețică, pe care am dat foarte puțin. Nu mai știu cât am dat. 80 de lei, cred. Puțin. Pentru cum este și bine, plus că are și push-up și asta este de fapt problema. Va trebui să mă duc să o scurtez puțin, dar mai aștept. Mai aștept pentru că sânii încă sunt tari. Nu pot să-i așez, nu pot să-i modelez și poate să fie și ăsta un impediment. Vă arătasem și niște pijamăluțe. Tot ați văzut topul, am să vă arăt și pantalonii. Sunt de fapt niște pijamale astea. Am pe mai multe culori, o să mai probez o culoare și o să vă arăt cum o stă și cu celelalte. Pijamăluțele astea de la, cum îi zice, Siana Design. De să le scrieți pe Instagram. Îmi plac extrem de mult. Pijamăluțele astea sunt foarte sexy. Și când, nu știu, vine cineva la voi în vizită, cred că arată drăguț să purtați așa ceva. Și mai am pe nude, pe verde, verde smarald, roșu și roz. 4. Dar o să le, după ce termin vlogul, o să le pozez. Să fac câteva story-uri cu ele, pentru că nu am apucat să le pun. În continuare, mai am aici pe nude-ul ăsta ce-o fi el. Pijama o am și pe roșu. Și am totuși să vă arăt. Dacă sunteți curioase de unde e pijama, puteți să îmi lăsați în comentarii aici pe YouTube și o să vă răspund. Asta pe verde. Ce bine vine verdele. Și pe roșu. Roșu mi se pare că îmi vine cel mai bine. Superb, e absolut superb. După mai avem această rochie de la Zara. Oricum, este o rochie de la Zara pe care trebuie să nu știu, stilizez eu într-un fel să-mi vină bine, pentru că nu vine foarte bine aici. Nu mă avantajează foarte mult. Este lungă până în pământ, puteți să vedeți voi acolo. Și cred că ar fi stat ceva de genul, nu știu, cu o curea, să-i pun, habar n-am. Dar e foarte sexoșenie. Lungă, este extrem de lungă. Posibil să vreau să o scurtez puțin și să o mai micșorez aici în talie. Văd dacă mi iese ceva. Materialul este șifonabil, am zis, nu? Că este de la Zara, da? Și merge, o să o port cu siguranță vara aceasta. Mult, pentru că îmi place enorm. Vă arătam și, chiar dacă nu pot să închei acest, nu știu cum îi zice, corset, mai eu, ce-o fi. Nu pot să le închei, din păcate, nu am, nu poate să mă ajute nimeni, dar vedeți cam așa despre ce este vorba. Nu merge neapărat cu pantalonii ăștia, dar am vrut să vi-l arăt. Acest, nu știu cum îi zice, top, să zicem top. Vedeți? Parcă se schimbă fața când pun. Da, arată superb și abia aștept să îl port, dar cu ceva în pantalon negru sau, știu eu, nu știu, o fustiță scurtă. Habar n-am, nu m-am gândit exact, dar am zis că e bine să l-am acolo în garderobă pentru emisiune. Înspre final, acum vreau să vă arăt și... cred că v-am arătat deja. Vă arătam fusta cu cămășuța asta, dar după cum v-am spus, nu este călcată și nu arată prea bine acum, dar arăta mai bine la început.
mânecile au fost cele care m-au făcut să o cumpăr. Și o să vedeți cu siguranță la emisiune, pentru că o să o port acolo mai mult. Sau, na, oricum, o dată le port. De la YouFit am această rochiță. Am mai primit-o o dată, doar că am pătat-o cu ulei în partea asta foarte tare. Și am primit una nouă. Și o găsiți pe YouFit, pe pagina lor. Are un material extrem de bun. Înspre final, asta e spre final, vreau să vă arăt această rochiță pe care o am de la YouFit. După cum am spus, dacă mai zic vorba asta, deja mă doare capul. Tot timpul fac așa, zic să nu zic și tot zic. Rochița asta de la YouFit o găsiți pe pagina lor, youfit.ro. Este un brand românesc care are doar produse de calitate. Eu mi-am luat rochița asta, mai am încă multe, mai am o grămadă de traininguri de la ei. Nu o să tai asta pentru că înseamnă că este adevărat ce spune aici. Deci am traininguri, rochițe, o grămadă și consider că trainingurile trebuie să fie de calitate, pentru că altfel se vede, se simte și nu-i cazul. Așa că eu vă recomand să intrați pe site-ul lor, youfit.ro, și să vă alegeți de acolo ce vreți voi. Fel și fel de modele, culori, aveți multe variante. Cam asta v-am arătat eu astăzi. Urmează să mai primesc un pachet cu câteva hăinuțe din UK și o să vedeți ce mi-am mai luat, pentru că nu prea m-am pregătit pentru vara asta și am zis acum să încep să mă pregătesc ce am mai adunat și ce o să mai adun. Până atunci, aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare!